Salutare tuturor! Bine ați venit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi ne jucăm Brawl Stars. Eu sunt Dănuț și el este Ștefan? și o să ne jucăm Brawl Stars. Yay! Eu o să joc cu Jin și Ștefan o să joace cu cine vrea. Nu uitați să lăsați un like, să vă abonați, să apăsați clopoțelul pentru a primi notificare de fiecare dată când postăm un episod și să-i dăm drumul. Hai să începem prima oară cu Easy Showdown. Da, apoi o să luăm Gen, Grab, Bounty și tot așa. Acesta este contul meu secundar, contul mare l-am pierdut. Din păcate. Și o să-l recuperez, că știu eu cum. O să fac un tutorial, cred că într-un vechi episod. Într-un nou și... Fiecare zi. Da, cred că o să postăm câte 2 sau chiar 3 episoade pe zi. 3 episoade pe zi. Și da, nu uitați să apăsați butonul ăla de like. Să ajungem măcar la suma de 10 abonați așa de început. Da, și apoi 20, 30 și tot așa. Bun. Deci joc cam ghiță, deoarece m-am învățat cu autoaimul și cu autoaimul e cam greu. Pentru mine, acum nu știu și pentru voi. Mie de-abia mi-a picat Bea și fericit. Da. Și să ne scrieți în comentarii ce joc vreți să ne mai jucăm. Da. Dar nu jocuri chiar așa performante, de exemplu Fortnite, când n-am Fortnite. Dacă n-am zis Fortnite, sau dacă e... Deci, afară de câteva jocuri care costă bani sau care... Da. Da. Bine, eu pot să joc pentru că pot să bag eu bani. Da, cred că cel mai mult o să ne jucăm Brawl Stars și Roblox. Da, următorul episod o să apară... Nu mai contează. Da, din păcate am luat locul 3, nimic acum. Da, măcar am luat 4, trofee și bine. Eu am luat 2, e perfect. Hai. Acum o să jucăm un match la Bounty sau Brawl Ball? Bounty. Eu joc cu... tot cu Jin. Nu uitați că dacă vreți să ne dați și nouă cerere, nu uitați să intrați în clanul Fanilul Mădă. Da, pe clubul Fanilul Mădă, dacă vreți să jucați cu noi. Și pe Roblox o să vedeți în episodul următor. Ne puteți scrie numele sau ne puteți scrie un mesaj în comentarii și noi o să vă dăm atât de fan. La voi. Dar cel mai important să ne scrieți numele. Comentarii. Și noi vă putem da atât. Desigur, o să facem live o dată la o lună. Da, cu live o să fie mai bine, că nu prea știm cum să facem, dar o să facem. Nu uitați să intrați și pe like, că nu intră niciodată nimeni, decât o persoană, două. Da. Și vrem și noi mai mult de la viață. Am dat cu ultima dată că am crezut că fraierez, da, m-a fraierit pe mine. Mă enervează că Jackie asta de la noi nu prea jocă bine. Nu pot să zic că e nap, dar... Contează doar să câștigăm. Dacă autoimul prost. Nu, sper să câștigăm meciul ăsta măcar. Și la 1000 de abonați să ne dăm numerele de telefon. Da, la 1000. Cam imposibil. Da, încercăm. Da, nu uitați să ne dați și follow pe TikTok. O să le lăsăm la un... În descriere. În descriere, nu acum, la un alt episod care o să vă arătăm contul nostru de TikTok și câteva life hack-uri. Da, dar câteodată și la... Din păcate s-ar putea să pierdem și meciul. După la 100 de abonați o să ne arătăm fețele. La 100, nu? La 50 ne trebuie să facem un mic party de live. Da, la 50 de abonați facem live. Party live, adică un live de 2 ore. Sau dacă nu mai mult.
merită. Dacă degeaba facem noi live așa, acum că nu o să intre oameni, măcar 50 să avem o persoană măcar. Hai, avem un Bradbox, poate ne pică caracterul. Na, nu cred că mai așa. Stai să Adică scriu și eu mi-aș brawler-ul. Poate îmi pică gadget pe tic pentru că am Și- mare șansa la epic de gadget, adică Și dacă vreți să apăreți pe episodul nostru, trebuie să scrieți brawlerul vostru preferat în comentarii și numele de pe Brawl Stars. Adică să scrieți o singură listă pe comentariu brawlerul vostru preferat. Adică Gin, G, trimiți, E, trimiți, Da. N, Da, E, v-a scris. da. Hai, mai jucăm, cred că un match și închidem episodul. Hai, încă două pe Două, hai două. Și da. Nu uitați să dați un share dacă aveți prieteni. Da, ca să ne puteți ajuta să creștem un număr foarte mare. Să-l întrecem și pe Mădălin. Ha, imposibil, am vrea noi. Da, poate existăm. Să-l întrecem pe Mădălin. Dar o să ne mulțumim și cu 10 acolo. Și poate să facem colaborări cu alți youtuberi mai așa ca noi, mai prostice, când mă refer la prostice, mi fac prost, adică când faci live de YouTube au puțin abonați. Că nu cred că putem să facem cu Mădălin, de exemplu, nu? Da, cred că o să facem cu alții live. De exemplu, o să facem un live cu o fată. Da, putem face și cu niște, acum un prieten de-al nostru, nu dau nume încă. La 20 de abonați o să dau numele la celor care facem noi colaborări. Și la să ne arătăm fetele tot. Și da, cum ar veni, canalul ăsta de YouTube este al nostru. Da, adică este eu și cu nu facem un canal. Meciul ăsta va fi win. Nu sunt sigur. Da, să sperăm. Sperăm. Hai că avem șanse măricele. Și să ne scrieți și ce joc pe Roblox o să vreți să ne jucăm, că poate nu o să vă plac unele jocuri ale noastre pe care o să le jucăm. De exemplu, Piggy. Da, un joc foarte bun. Și putem să vă arătăm o grămadă de skin-uri. Câteva leguri. Dacă vouă nu vă place în joc, scrieți în comentarii și da, și și cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, subscribe. Eu am fost Dănuț, el a fost Ștefan și ne vom revedea pe data viitoare. Pa, pa!